O melodie concepută special pentru Cătălin Zmărândescu de Chelo de la Paraziții. Am ascultat-o ceva mai devreme. S-a antrenat împreună cu Ionuț Iftimoaie, invitat de cel român care va urca într-un super fight pe reguli K1. Invitat la Bacău să se antreneze împreună. Postură de kickboxer pentru adversarul din această seară, pentru Stremonia, bosniacul Cătălin Zmărândescu, ani buni de lupte. Iată o intrare la ambele picioare. Foarte bine proiectarea și în control lateral Cătălin preferă de acolo să-și năucească adversarii cu lovituri de braț. Ceea ce se întâmplă și acum. Serie foarte intensă, să vedem dacă va reuși să ajungă la spatele adversarului. Demigard acum adversarului Cătălin Zmărândescu. Avem MMA în această seară la Local Combat Split. Nu uitați, mâine UFC 111 cu un super match. George St. Pierre împotriva lui Hardy. Reproșează o lovitură în ceafă. Sunt interzise astfel de lovituri pe formatul de MMA. Se ridică și cade acolo ca se cerea, parcă ar fi alunecat pe gheață adversarului Cătălin Zmărândescu. Cred că e vorba de mai mult teatru decât de o situație reală în ceea ce îl privește pe Stremonia. Poate profita de aceste lovituri pe care Zmărândescu i le-a aplicat. Să vedem, sunt foarte curios pe relor dacă loviturile chiar au fost în ceafă. Ce situație amuzantă, doctorul venit să-i ofere ajutor, l-a lovit cu acea geantă de metal. Săracul bosniac și o casează și de la doctori în această seară. Nimeni nu este alături de Stremonia, nici măcar doctorii. Să vedem, aceste relori intră superb. Zmărândescu pe inițiativa adversarului îl ridică și direct în control lateral. Aici este situația, aici este poziția în care, aflat în demigardă, Zmărândescu a început să lovească. Da, au fost câteva lovituri în ceafă, dar nici de cum acele lovituri în stil ciocan nu cred că au putut să-l afecteze atât de tare pe Stremonia încât să nu mai poată să lupte. Cel puțin din punct de vedere al regulamentului este salvat Stremonia. Dacă se hotărăște în acest moment să nu mai continue, este salvat de regulament. Au fost două lovituri ilegale. Să uităm totuși, mânușile de MMA sunt mult mai ușoare. Au fost introduse ca să-i protejeze pe luptătorii care lovesc și nici de cum pe cei care sunt loviți. Erau multe situații în care prin lovituri cei care le aplicau își fracturau degetele de la mână și atunci au fost introduse aceste lovituri. Doctorul indică că nu mai poate continua lupta Stremonia. Au intrat deja și fetele care vor acorda cupele. Să vedem care va fi decizia în acest meci. Da, într-adevăr se pregătește festivitate de premiere a acestei lupte. O luptă care s-a încheiat rapid. Un adversar care nu a mai putut să continue lupta în fața lui Cătălin Zmărândescu. Decizie în acest meci, după cum se vede și în imagini, arbitru are nevoie de un singur luptător și le indică învingător pe Cătălin Zmărândescu.